Ești mai sus! Lipește-te de om, Browner! Dă-i drumul, Tudor, băgați în mic! Latu, mai înainte ți-am zis, Latu! Vezi că e om aici, Nico! Ianis, nu te mai grăbi să intri! Stai afară din poartă! Asta-ți venea la fix! Ai răbdare! Ovciar, vine între-i, joacă Ovciar odată! Când ești paralel! Hai, întoarce! Și fugi! Întoarce-te, Tristan! La 23. Da, bravo, joacă Andreea! Deci 23. Joacă Deo! Da, dincolo! Arăși, du-te pe partea cealaltă dacă vrei. Bravo! Aici trebuia să fii Nicolae! Ia și bate cu caierat! Bă, băi, nu auziți! Nico! Nico! Ai grijă la careu! Ai grijă la careu! Ai dat pasta! Ieși lateral! Da? Hai, poți să dai drumul! Joacă-mă între ei, mă, să fugă Ovciar! Dă-i odată, între ei! Pleacă Ovciar! Între, bă, nu pe mijloc! Între ei! Du-te și ia Tom! De ce nu joci cu Andreea lângă tine? Sus! Așa băieți, așa băieți! Hai de acolo! Ieși lateral! Ovciar, vino la mine! Joacă Ovciar odată! Haide la minge! Bravo, Tristan! Hai, nu ești pe asta! Bravo băieți, așa, hai! Joacă pe Ovciar odată! Pleacă Ovciar! Pleacă Ovciar! Cum să dai mașa? Cum să dai așa? Da, nu înțelege! Nu înțelege, mă scot în cap! Singur ești! Simplu! Da, nu trece! Bravo! Hai! Calm acum, gândește, bravo! Haide, nu hai puțin! Bravo, Ștef! Simplu! Bravo, Ștef! Hai, Nicule! Ce faci? Cal Petru! Cal Petru! Hei! Când e singur, joacă simplu, dă-o out! Cal Petru! Da, Ștef, da, Ștef, pleacă Nico! Pleacă Nico, ia-o-te Nico! Dacă încă vine, și stai la locul tău! Dă-i-o, urcă! Vreau să-i arunci la Tudor. Andreea, stai om în spate! Haide! Aoleu, nu ești Tristan, ei! Bravo, Petru! Tristan! Vreau să te elimini! Bravo, Andreea, bravo! Ușor te elimini! Haide, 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 Tristan! Haide, Tristan, haide! Haide că poți, poți! Vorbește-i! Da, bravo, Nicolae! Ești mai sus la careu! Dă-o în mână, bă! Haide, Ovciar, mai jos! Dă-te, bă, Piticule, mai jos! Andreas! Piticule! Du-te mai jos! Că nu intri în posesie la o minge! Hai, bă, la locul tău! Hai, Ovciar! Nici nu te duci, nici nu stai! Ai cum să-l nimerești și pe Ovciar odată! Haide, Ovciar! Bravo, Tristan! Da, joacă lateral! Haide, bă, joci! Hai, Ovciar, înapoi, că n-avem timp! Tristan, ești bine? Vă dați cap în cap, Haide, dacă haide, nu aleg! respiră, Tristan! Ia aer în piept, Tristan! Aer în piept! Nicola, Nicola, aleargă și strânge! Hai afară! Tristan, hai pe lung, Ștef, rămâi aici! Aproape de el! Aproape de el, s-a spus! Stai în poartă, că dă la poartă! Ia pe lung! Ia-o-te-o! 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 Asta-i tu! Păi asta trebuie să fac! Bravo! Bravo! Așa!
Bravo Tristan, bravo Andreas, bravo băieți, bravo! Browner, ești mai sus! Ești mai sus! Dă-mi minge și ieșim! Așteaptă să înceapă, lasă-l un pic. Dă-i drumul. Bă, ce fain o prins-o pe teren. Hai înapoi! Ovcear, hai înapoi! Ovcear, joci la... Ovcear, joci mijloca stânga! Haide, bravo! Mai față! Acolo, așa e bine! Andreea, ești de acolo! Tristan! Albin nu mă atinge! Lasă-l să bată head! Atinso! Dă, bă, drumul, lasă-i mingea, că-i gata meciul, lasă-l să bată! Denis, tu pe cine ții? Hei! Pe cine ții? Da? Nu-i tu care! Hai! Haide că vine următoarea! Nu mai fi dezamăgit de tine! Hai, Matei, că nu-i gata! Ai încredere, haide, Nico! Ia Ovcear! Ovcear și aleargă! Ovcear lateral, dă-i-o! Da, Ștef, iau cu tine! Iau cu tine! Uite cât spațiu ai! Ia și bate! Ovcear, dacă nu te lupți, gata meciul și plângi! Juchici, gândește repede! Coboară, Browner! Coboară! Hai! Hai Nicolae la pas! Da, Nicolae, da! Deviază-o! Da, haide Ștef! Hai Nicolae, nu te opri! Da, Tristan, bravo! Nu, asta nu trebuie să o dai! Bravo Nicolae, iau cu tine! Amândoi! Prima fază atunci dai! Denis, bate, ia mingea! Haide, ne așezăm, Nico! În fața mingii, nu, hai, vină la minge! Cal Petrov! Înapoi! O firar să fie! Pas bun! Bravo! Hai, Ovcear, mai jos! Haide, te rog eu, aleargă! Te dor picioarele, du-te, pune-ți-le în ghip! Te dor picioarele! De ce nu dau cu adresă? E singur! Cea mamiei de minge! Vine Ovcear, l-a primit! Sar cu el la cap! Haide, sar! Și te și oprești, Ștef! Bravo, Tristan! Da, Tristane, bravo, băiatule! Bravo, Dau înainte și pasează! Pasează dincolo, nu aici! Du-te! Pleacă dincolo! Singur Ciuchici! Lasă că se duce, Browner! Hai, stai jos! Respirați, hai! Joacă fotbal! Hai, Petru, mai sus! Hai, Petru, mai sus! Nu, hai, vino încetul puțin! Nu așteaptă, lângă linie, bagă sub ea! Dar nu în el, că uite ce face! Acolo, Nico, tu dai, Nico! Nu așa, măi, Nico, tu nu folosești timpul, Nico! Fără fault, Andreea! Ieși în el! Bravo, Tristan! Da, Nicolae, joacă! Ăsta nu, ăsta e offside! E offside! Tristan, hai să bați! Ai teren! Lasă-o dacă o dat-o! Lasă-o acolo! Tristan, tu bați!
Tristan, de aici bați offside! Bați offside! Dacă nu alegi tot afară. Stai acolo, să-ți mai coborâ cu aici. Haide! Haide! E pregătit! Bravo, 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 așa e bine, băi! Haide, atent acolo! Auzi, îl întreb ce le-ai dat în mine? Haide odată, mișcă! Du-te! Bravo, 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 Tristan, bravo! Bravo, Tristan! Hai, ei, bat, haide, atent, oameni! Hai, acolo, Ghina, stai, mă, încet! Bravo, Tristan! Dor, Nicolae, dor! Iau cu tine! Iau cu tine! Haide, ieși, ieși! Când trage la poartă, vezi că e în careu un metru, Dinu. Coboară cu om! Bravo, Tristan! Iau cu tine! Ei, Paul, băi, din spate, băi! Bine că... Hai, Ovcear, la minge, că nu-i cartea mea, în sare, du-te în viteză! Bravo, Andreas! Măi, Ștefna, nu pot să calculez? Cât e scorul? Mă sare sau nu mă sare? 2-0 pentru Tristan. Haide, Ștef, tată, haide! Haide, Ștef, haide! Haide, bravo, haide! Să-l ajut pe Tristan! Faza lor de construcție, l-a ajutat un pic pe Tristan! Hai nu, Haiu, hai nu, Haiu! Haide, Browner! Rămânem în priză, da? Haide, haide că se poate! Calm, calm, calm! Bravo! Pot să iau... Da, haide acum peste el! Haide peste el! Du-te, du-te! Haide, Nicu, lângă el! Ai făcut poze? Da, și! Las că mai avem un meci ăla, dacă vrei îl filmezi cu Bă, veniți, bă, și voi la o minge! Vine la o minge! Meciul? Bravo, băieți, bravo! Au trecut 95 de minute. Nu pot să mă duc și să mă sară mingea, aștept în crezi? Pot să mă duc să iau drona de Haide, așa îl dai numul. meciul viitor. Meciul viitor mă pot baza, vă pot aștepta doar cu video. Hai, Dominic! Haide, la capăt! Haide, haide, hai băieți, hai puțin, hai Erico! Haide! Tristan! Haide, capul sus, Ștef! Capul sus, hai la joc, Ștef! Electrica începe! Haide, Nico! Haide, atent, hai puțin! Pleacă, bă, Denis, cu Denis jos, nu mai du înapoi! Pleacă, Ovcear! Andreas, da! Haide, Tristan! Lasă mingea, Giuchi, stai fața mingii! Ia-ți-o mai repede! Așteaptă, nu intrăm la Ovcear, rămâi careu! aici! Du-te în fața porții, nu te mai retrage! Du-te, dispar! Zi tu, Tristan! Ia! Prinde cadru fort, cadru fort! Așa, acolo! Bravo, băi! Bravo, dar dă pe poartă! Asta spun! Să prind cadru porții!
Ferește-te de om! Ștef! Lângă el! Trece! Hai la minge! Da, Braună, vino în el! Da, Braună, încă o dată! Încă o dată, nu trece! Haide, haide! Nu mai lăsa atâta, Ștefan, că e și pe afară! O fluierat! Lasă-l la aur! Ovcear! De aici te rog, de aici. Hai Cioata acolo, haide bă puțin, haideți puțin! Vino nu haiul la ea, vino nu haiul la ea! Vino nu haiul! Bravo Nicolae, bravo! Bravo! Bine ai dat Nicolae, bravo! Ștef! Bravo! Bravo! Mă lup, Ștef, mă lup! Da! Bravo, Tristan! Nu ești în joc, Andreas! Nu ești în joc! Andreas, nu ești în joc! Te oprești! Hai, Denis, ia mingea, Denis! Bravo, Tristan! Bravo! Nicola, zic! Luhaiul la zic! Cioată, nu te bate tu! Nu te bate! Nimerești porta! Juchi! Nu intri în careu când dă minge, pleci! Bă, ascultă puțin! Ovcear! Dă-te câțiva pași înapoi, mai mult! Mai mult! Când dă minge, atunci pleci de portar! Ai răbdare să dea! Prinde porta! Nu pleca Denis, n-ai... Și pleci! Bravo! Du-te bă, pune pe Matei! Du-te, Matei! Matei! Du-te, Matei! Ține poarta aia, mama! Du-te de acolo tu! Du-te că ești... Hai smochina la fund! Petru! Casitu! Aici a fost faultul, aici la Giuchic și Belvece bătea de pe linie faultul. Ovcear! Dă-te mai în spate puțin! Haide, prinde poarta aia! Hai răbdare să dea minge! Hai răbdare! Hai Ovcear, haide! Aut, cal Petru! Lasă-o! Eric! Amândoi ați dat la fel! Hai atent, hai rămâi mai sus, Matei! Hai lateral, ce cauți acolo, Andreea? Tristan, ești la Noi dăm! Dă-te mai jos, Juchic! Haide, Ștef! Haide, Ștef! Ei, bat, haide! Fără faul! Fără faul! Scoate pe asta! Scoate pe asta! Ajută-l unul! Bravo, Ștef! Danu Haiu! Danu Haiu! Danu Haiu, bravo! N-are cu cine! N-are cu cine, că n-apare nimeni aici! Bravo, Ianis, bravo! Rămâi aproape, Brauner! Atent la joc, Brauner! Să nu dea peste tine, haide! Da, bravo, haide! Haide, Ștef! Haide, Nico! Stai și te uiți! Stai și te uiți, Nico! Timber! Timber! Hai, Ovce, curați-mă! Bine, Nicule! Hai, mă! Bravo, Petru! Prea ușor! Prea ușor, Tristan! Ovce, haide! Acolo cu Ștef, bravo, băi! Și, aduci centrare! Bravo, băiatule, n-are nimic, bravo! Bine ai gândit-o, ai gândit-o bine! Coboară Nicu puțin! Bravo, Ștef! Andreas, coboară să-l ajuți! Coboară să-l ajuți! Cal! Haide, Andreas, ce faci? Ești cu indicațiile, zici că ești de la circulație! În sare, bravo! Bravo, Iani! Pas! Ia-va pas! Mai da-va pas, că mă disper cu astea! E luat-o! Acum iau-o cu tine! Iau-o cu tine acum, înainte! Auzi? Ia-te! Joacă pas, Nicule!
Hei, Ciuchi! Dă-i-o, dă-i-o! Te scoți afară, bă! Lasă să curgă odată, că ajunge la 8-a! Haide! Bravo, Tristan! Hop! Îl sare! Da, nu haiu, da, nu haiu acum, da, nu haiu! Vorbește, vorbește! Andreas, dacă te duci peste el. Nu-ți pleacă, Browner, nu-ți pleacă! Nu-ți pleacă, Browner! Pas! Dublează, dă-i! Pas, mă, mai repede! Dă-i în față! Pleacă Ovcear! Mai departe, mai departe! Mai repede! Dar unde naiba și merge și unde te duci, man? Continuă de la... Mai în spate, mai în spate, haide! Stai ca prost, te uiți, ce nu înțeleg? Am zis că ți-o dă! Haide! Dincolo, dincolo! Poate-o, mă! Poate-o, mă, odată pe lângă el! Andreas, stai, Andreas! Să te împinge și ăsta, mă! Uite, fața porții, mai ți-ai făcut treaba! Fața porții! Fața porții! Fața porții nu-i nimeni! Unde ai venit, băi, Vladimire, să-ți ții de pulă pe ăsta? Faul, corect! Faul, corect! Hai, Denis, ia-o, Denis! Ia-o, că ești selectat! Urcă! Întărește! Hai, Ovcear! Hai, Ovcear, joci! Hai, David! Hai, Ovcear! Haide! Fără faul! Bravo, Nicolae! Hei, piciorul, i-a dat în gură! Da. Deci în gură ai de nu cu piciorul! Nico! Tristan! Browner! Browner! Zice să bat! Stef! Tristan! Nu mai ce-ai intrat! Ce faci acum? Lidu! Pleacă de acolo, că mă puțin mai! Haide, nu haiu! Haide, nu haiu! Hai scăpat cu mână! Ianis! Denis, ieși afară! Denis, ieși afară! Lasă-l, Andreea, să înceapă! Lasă-l să înceapă, acum ești! Calm! De ce să dau un ea dacă e afară? De ce? Băi, așa ai luat și golul 2. Ai om în spate, de ce nu te duci la el? De ce nu te duci la el? Hai, acolo! Te doare în club. Trebuie să dai cu capul, nu te duci cu capul, închizi piciorul pe aici, te duci și dai cu capul. Apare Andreea în spatele lui Nico! Haide, lungă linie! Da, Andreea, să sare! Nu doi, Nicule, iară te bat! Singure! Bravo, Petru! Nicule! Băi, Nicu! Păi vine cu fața, nu-l las pe el! Gândește puțin! Iau de acolo, vă rog, să bată! Marius! Lasă-l că n-are nimic! Nu voi bate! Progresul bate! Andreea, treci în teren! Treci în teren! Simplu! Bravo, băiatule! Bravo! Bravo, hai! Nico! Hai, Albert! Ștef, treci mijlocaș dreapta! Haide, Nenad! Haide, Nenad! Bravo, băi, Tristane! Joacă cu Ștef! De ce nu dai cu Ștef din prima? Corect, faul, gata, treci la loc! Haide, Tristan! Bravo!
bravo, Nuhaiu, dar uite-te la mine, nu-i mai simplu cu Dați-o să lacul, bate, da, hai. Haide la loc, Lasă-l hai în la locul spate, tău. spate. Tristan, pe poartă. Țintește poarta. Hai liber, Nico, urmărește, Ștef, Ștef! Tristan, rămân sănătos în ea, simplu Browner, nu greșesc, bravo Tristan, pune jos, și dă eu, bravo băi, dar prea tare, oprește-o, și după aia John, corner. Și, bravo băi băiatule, bravo, foarte bine Rareș, foarte bine băiatule, simplu, nu te grăbi, nu te grăbi, mai fă-ți o preluare. Simplu, bravo Tristan. Joacă pe off. Colegul tău a dat afară. Atât aici. Ovcear, îl vezi, noi ochi! Haide, Nico! Da, ia-o cu tine pe lângă el. Așa, ia-o cu tine. Bravo, Ștef, bravo. Nu, hai eu, hai la mine. Bravo, băiatul, bravo, foarte bine. Haide, Ștef, iară faci balet. Joacă simplu, Nenad. Hai pentru, hai! Hai sus, portar, hai! Bateți palma cu băieții, hai! Haideți aici. Hai ce ducem, Bravo, băieții, haideți după aia aici la mine, să bateți palma. Ce dracu ți-a făcut? hai mă, dracu, ce-ai? Haideți aici, băieți. Acolo am dat un măr. Ba da, ba la era. Haideți aici. Haideți aici, băieți. Ce te zici? Ce te zici? Hai, calmează! Bravo, n-am putut nimic, a fost mare. Așa a fost. Condiție, pregătire, implicare. Iar n-am putut să vă bag, băieți, îmi pare rău, n-am putut să vă bag. Trebuie să mai avem un meci.